Bun, mergem mai departe. Următoarea locație de fabricare, cea de cocaină. Licitația pornește de la 500.000. De cineva mai mult? 2 milioane 5 milioane. 10 milioane. 11. 15 milioane. 40 de milioane și 100 de mii. Mai departe, ultima locație de fabricare, cea de tabac. Licitația pornește de la 100.000. De cineva mai mult? 200 de mii. 200.000 odată. 200.000 de două ori. 5 milioane, de fapt. Și 100 de mii. Da. Domnul Giovanni, vă bateți singur la licitație? Mă așteptăm la un preț mai corect, nu atât de ieftin. Bine, 5 milioane și 100 de mii.